Fredonează un pic, te rog, unde suntem aici? La Chilia Veche, la barul Select. Este un bar renumit care îl vizităm de 3-4 ori pe an. Și penultima dată a fost până în postul Paștelui. Da. În cinstea motociclismului. Și la motocicliștii motoveterani. Acești motoveterani, dacă sunt motoveterani și se cred motoveterani, să fie în stare să vină la vârsta asta pe aici. Și atunci cu tot respectul. Nu să stea acasă uită la televizor și să prime pe șosele. Ăștia nu sunt motocicliști. E adevărat, domnul uite, băiat să vină la Cluj, ce pas, vrei să vină la Cluj? Senior Gigi. Păi, să știi că câmpul ăla, când am mers... Ce părere aveți de biserica aceasta interesantă? E unică de pe timpul lui Ștefan cel Mare. Acum e și refăcut, acum vreo 2 ani era în lucru. Acoperiș a fost. Și aici ne aflăm la Chilia, nu? La Chilia Veche. Chilia Veche. Chilia nouă este partea cealaltă Peste gârle la Băilați. ucraineni. E terenul dușmanului. Parcă stai pe loc, înțelegi? Ai senzația că stai pe loc. Deci, referitor tot la problema bisericii acestea din Chilia Veche, cum ți se pare? Că spune că e făcut după timpul lui Ștefan cel Mare. Arhitectura este... După părerea omului, era o biserică cu tentă sexuală. Măi, E vorba, antiteza între măr și pară. măi, stricăm filmul, măi, Gale, nu e bine, nu e bine. Hai să privim mai bine biserica, mă o să văd biserica. În bar, acum, să vezi în bar ce frumos. Da? Vezi în bar. Ia să vedem biserica. Drumuri de căruțe, praf, n-am mai văzut drumuri de astea de seară. Tot nicăieri, așa continui. Părisanța cea lungă. Dulcea până aici. Aici vedem motociclete Temerarilor, un Suzuki DR350 al lui Gigi Constantin, o Yamaha de 450, Alurado, o Kawasaki de 250, Con, o Yamaha de 250 de leu, Parochiberul Troia și dominatorul lui Galen de la Cluj. Am văzut motocicletele, domnul Gigi, dar vreau și eu câteva versuri din cântecul acela care l-am îndrăgit și tot timpul mi l-ai redonat, da. Porții mi-a furat femeia. Bate un vânt de Primăvară rece, la Chilia în port, dorul de la inimioară, nu mai pot să-l port,
Achilias Dorul vechi. de la inimioară, nu mai pot să-l port. Unde mergem mai departe? Deci acum așteptăm Mergem vaporașul. cu vaporul, Da? la 5 și un sfert de vapor și mergem la Periprava, cobor la Periprava. La Periprava cobor cu vapor și mai avem vreo 20 de kilometri de mers până la Lepea. Praful și arată. Un drum foarte, foarte frumos, prin pădure, prin nisip și ne așteaptă o masă părească de pește prăjit, pește frit, pește copt, ciorbă de pește, salt de pește, toate cele de pește. Deci ce să mai ești tare de tot. Este o mare realizare, da. Da, e în regulă. E în regulă.